Merci à vous tous d'avoir répondu si nombreux à notre invitation ce soir. Mulțumim că ați răspuns atât de numeroși invitației noastre din seara aceasta. Ça nous rend très heureux parce que c'est un grand événement pour nous. Suntem foarte onorați pentru că este un eveniment extrem de important pentru noi. L'ouverture d'un 25e hypermarché de Carrefour en Roumanie, ici à Botoșani. Deschiderea celui de-al 25-lea hipermarket Carrefour în România, aici la Botoșani. Carrefour, comme vous le savez sans doute, c'est le plus grand acteur européen dans le retail. După cum știți, Carrefour este cel mai mare actor european în retail Et le deuxième dans le monde, și al doilea la nivel mondial. avec près de 470 000 salariés dans 9 500 magasins. Are în prezent aproximativ 470.000 de angajați în peste 9.500 de magazine. Et en Roumanie, aux côtés des 25 hypermarchés, 40 supermarchés Carrefour Market et 2 magasins en franchise Carrefour Express. Pe lângă cele 25 de hipermarketuri, Carrefour mai are în România 40 de supermarketuri Carrefour Market și încă 2 magazine de proximitate Carrefour Express în franciză. Alors c'est vrai que notre but est toujours de nous rapprocher de nos clients. Scopul este întotdeauna pentru noi să ne apropiem de clienții noștri. Et on vous l'a dit tout à l'heure, beaucoup d'habitants de Botoșani venaient depuis quelques années à Suceava ou à Iași dans nos magasins. Și cum vi s-a spus deja adineauri, mulți dintre dumneavoastră mergeau la cumpărături ori la Suceava, ori la Iași, la Carrefour. Et ils demandaient parfois aux équipes quand est-ce que vous venez à Botoșani. Și întrebau echipele de acolo când venim și la Botoșani. Donc je suis très heureux que ce soit maintenant chose faite. Și sunt foarte fericit că am realizat acest lucru deja. Dans quelques instants, le directeur du magasin vous présentera en détail ce qu'il a fait ici. În câteva secunde, directorul magazinului va prezenta în detaliu ce a realizat aici. Sachez simplement que ce magasin reflète complètement notre stratégie, qui est la même depuis 10 ans dans le pays. Trebuie să știți un lucru, acest magazin reprezintă foarte exact strategia noastră pe care o avem de 10 ani de când am ajuns în România. Avec comme premier engagement la bataille sur les prix. Primul act strategic ar fi bătălia cu prețurile. Notre objectif est toujours d'avoir les prix les plus bas. Obiectivul nostru este întotdeauna să avem cele mai mici prețuri. Et nous savons que c'est encore plus important dans ces temps de crise. Și știm că acest lucru este cu atât mai important cu cât traversăm o perioadă de criză. Vous pouvez compter sur notre engagement dans ce domaine. Puteți să contați pe angajamentul nostru în acest domeniu. Et aussi dans nos autres grands axes stratégiques, qui sont la qualité, l'innovation, le service et l'offre. Dar și în celelalte 4 axe strategice pentru care ne angajăm solemn, cum ar fi calitatea produselor, modernitatea, inovația și serviciile și, nu în ultimul rând, gama de produse. Et cet investissement ici à Botoșani est aussi la confirmation de l'engagement du groupe dans son investissement en Roumanie. Această investiție la Carrefour Botoșani reprezintă și încrederea pe care o are grupul Carrefour în economia României. Et la confiance que nous avons, nous, dans la poursuite du développement de l'économie. Și suntem siguri că această economie se va dezvolta. Avant de finir, laissez-moi juste saluer le travail des équipes du magasin. Înainte să închei, aș vrea să mulțumesc echipelor din magazin pentru munca depusă, Remercier notre partenaire Belrom. partenerului nostru Belrom Et surtout remercier les représentants de l'autorité qui viennent de s'exprimer. și mai ales reprezentanților autorităților locale care tocmai s-au exprimat în fața dumneavoastră. Il est évident que de beaux projets comme celui-là ne peuvent vivre qu'avec leur soutien. Este evident că un asemenea proiect nu poate vedea lumina zilei fără ajutorul dumnealor. Alors merci à eux et merci à vous. Le mulțumesc domnilor și doamnelor din autoritățile locale, dar nu în ultimul rând și dumneavoastră.